Salut, mă numesc David Stanciu, am 20 de ani și mă dau pe BMX. M-am apucat de acest sport acum 4 ani din vina prietenilor mei. Cât pot, în fiecare zi, de dimineață până seara. Încerc să fiu din ce în ce mai bun, particip la toate concursele când pot. Încerc să fiu cel mai bun pe zi ce trece. Ryan Williams e un rider din Australia, e efectiv multitalent. Oricând sunt pe roțile mele, asta ce contează. X Games, clar. Caz ferdici, e singura frază care mi intră în cap de fiecare dată când mă lovesc. 50-50, în mod clar. N-ai cum să faci ceva cu atât de mult patos încât să zici că e doar pasiune. Trebuie să și muncești ca să ajungi unde vrei să ajungi. Ambiție, perseverență, să crească, să învețe din ceea ce fac, să nu stea acasă pe calculator, în mare parte. Sunt David, așa că mă cunoști mai bine și îți plac tricurile mele. Filmează-te, știi tu și înscrie-le în Wheel Streets Go. Baftă! ZUTV scoate la rampă sporturile urbane. Wheels, Streets, Go! Te dai în vânt după role, skateboard, trotinete sau BMX? Filmează stricurile și urcă-le pe zutv.ro. Apoi adună cât de multe voturi poți. Dă-te peste cap pentru marele premiu, un voucher de 2000 de lei să-l spargi pe foodshop.ro. Detalii pe zutv.ro. Wheels, Streets, Go!